pe sfânta cale, e nevoie de răbdare, că răbdarea biruința ne aduce pocăința, că răbdarea biruința ne aduce pocăința. Sufletul ce se smerește la oameni nu prețuiește, sufletul ce se smerește la oameni nu prețuiește, însă Tatăl îl privește și din cer îl ocrotește, însă Tatăl îl privește și din cer îl ocrotește. Și-a fost prinsă de cuie, te atinge, te mângâie. Mâna și-a fost prinsă de cuie, te atinge, te mângâie. Te ridică, te întărește, pentru cer te pregătește. Te ridică, te întărește, pentru cer te pregătește. Loviturile primite în cer vor fi răsplătite, loviturile primite în cer vor fi răsplătite, însă cel ce aruncă piatra îl așteaptă judecata. Însă cel ce aruncă piatra îl așteaptă judecata. Nu mai sta în nepăsare, e vremea de ridicare, nepăsător dacă stăm, pe Domnul noi nu le vedem. Să ne ridicăm odată, vremea e pe terminată, treci de azi cu tot să fim, pe Domnul să-L întâlnim. În nepăsare, e vremea de ridicare, nepăsător dacă stăm, pe Domnul noi nu le vedem. Aleluia, aleluia, în curând vine Mesia, dar nu vine pentru toți, numai pentru credincioși.